Această fată doarme cu telefonul sub pernă, iar ce se întâmplă în continuare te va șoca. Povestea începe când Raluca, o adolescentă de 14 ani, adorme cu telefonul sub pernă. Totuși, mama ei i-a spus întotdeauna să nu doarmă cu telefonul sub pernă, deoarece ar putea fi foarte periculos pentru sănătatea ei. Mama ei i-a spus că ar putea să se îmbolnăvească din cauza undelor produse de telefon și că chiar și creierul ei ar putea fi afectat. Dar de fiecare dată când mama ei o avertiza, adolescenta nu o asculta și se enerva. Într-o zi după o zi deosebit de lungă și obositoare la școală, Raluca a venit acasă epuizată. Abia putea să-și țină ochii deschiși și a mers direct în camera ei căutând confortul patului său. Și-a pus telefonul mobil la încărcat sub pernă și a adormit imediat. Totuși, în mijlocul nopții, mama lui Raluca a auzit un zgomot puternic venind din dormitorul ei. S-a trezit brusc și a început să transpire rece. Panicată, a alergat în camera lui Raluca și a descoperit ceva ce te-ar surprinde. Apasă pe butonul plus și comentează cu Raluca pentru partea a doua.